încă, nu? Doamne, ajută-ne la asta. Vă spun ceva și apoi citesc cuvântul Domnului. Nu cred că cineva citește Biblia în fiecare zi, dar nu vine cu ea la biserică. Iubiții mei, dacă folosim telefonul în fiecare zi, înseamnă că îl ducem cu noi peste tot. Haideți măcar la biserică, la cort, în prezența lui Dumnezeu, să luăm cu noi și cuvântul lui Dumnezeu. Și astfel deschidem cuvântul lui Dumnezeu la Matei, capitolul 5. Citesc începând cu versetul 13, pagina din Biblie 926. Matei 5, începând cu versetul 13. Voi sunteți sarea pământului, dar dacă sarea își pierde gustul, prin ce își va căpăta iarăși puterea de a săra? Atunci nu mai este bună la nimic decât să fie lepădată afară și călcată în picioare de oameni. Voi sunteți lumina lumii, o cetate așezată pe un munte nu poate să rămână ascunsă. Și oamenii n-aprind lumina ca să o pună sub obroc, ci o pun în sfeșnic și luminează tuturor celor din casă. Tot așa să lumineze și lumina voastră înaintea oamenilor, ca ei să vadă faptele voastre bune și să slăvească pe Tatăl vostru care este în ceruri. Amin. Vă invit să ocupați locurile, dragii mei. Și rugămintea care o am este, dacă vreți să auziți pe cel care vorbește, am nevoie de liniște. Însă nu confundați liniște acolo unde e nevoie de amin. Acolo să fiți gălăgioși. Nu m-am uitat la Euro 2020 pentru că Dumnezeu în urmă cu câțiva ani buni m-a eliberat de duul ăsta de fotbal. Dar vreau să vă spun câteva lucruri care sunt pe stadion și ar trebui să fie și în biserică. 1. Pe stadion să merge cu o oră, 2, 3 mai devreme. N-ar trebui să fie așa și la biserică. Doamne ajută-ne, nu? Pe stadion ce am observat un lucru foarte interesant, fiecare suporter încurajează echipa. Da? E nevoie să fie așa și în biserică. Ce am mai observat la stadioane, la oamenii aceștia, este că dacă cumva depășești peste program, toți îți bucuroși. Numai la noi la biserică ce necăjiți oamenii. Zice, vezi că e 9 și 5, ai depășit timpul, zice, data viitoare nu mai predici, zice. Iubiții mei, dacă intrăm în prelungiri, înseamnă că a fost har, nu? Așa e și la ei, nu? Dacă intră în prelungire, înseamnă că a fost fain. A fost bun, că dacă era 7-0 pentru o echipă, am plătit biletul degeaba, că n-ai văzut ce slabi să el alți. Iubiții mei, n-aș vrea în ziua judecății să se ridice oia în picioare și să zic, auzi, mai mult am ținut la minge decât voi la Dumnezeu. Haideți astăzi să ținem noi mai mult la Dumnezeu. Și vă mai spun ceva interesant. Ăia vin și cheltuiesc o grămadă de sume. Cheltuiesc energie, pentru nici măcar n-au ocazia să ține cupa în mână. Noi suntem chemați astăzi să ne cheltuim viața, energia și tot ce facem pentru numele lui Dumnezeu. Slăvit să fie numele Domnului. În seara aceasta vreau să vorbesc despre 3 lucruri foarte simple despre care Iisus Hristos a vorbit. Sare, lumină și cetate. N-am cu mine sare, n-am cu mine nici lumină, o fizică, da? Decât dacă aprind un telefon sau o lumânare, dar n-am la mine o lumânare. Însă ultimul punct îl aveți aici aproape de voi. O să mă ajute un pic. Dar vreau să înțelegeți, dragii mei, un lucru foarte important. Că la finalul istoriei, când Dumnezeu va trage cortina peste scena numită planeta Pământ, când se va încheia cu totul, când pământul cu tot ce este pe el va arde, Dumnezeu va împărți toți pământenii în 2. Nu între penticostali și ortodoxi, nu între baptiști și carismatici. În 2. Pe aia care au fost sare, lumină și cetate. Pe aia care au umblat cu Dumnezeu, care au trăit cu Dumnezeu, nu doar au vorbit despre Dumnezeu. Pe aceea Dumnezeu îi va pune la dreapta. Pe oricine altcineva îi va pune la stânga. Să-mi spui, ce înveți de la cimitirul ăla? Și el a zis, tati, știi ce învăț? La 6 ani jumate. Învăț că acolo nu mai contează ce iPhone ai, ce mașină ai condus și ce casă ai avut. Și tot ce contează e dacă l-ai avut sau nu pe Dumnezeu. Am rămas mirat. Pentru că la 6 ani jumate el știe lucrurile astea și oameni la 40 de ani, 60 de ani, 80 de ani nu le știu. Pentru că spune Biblia că Dumnezeu își scoate laude din gura pruncilor.
Atunci când cei cu premii, cu diplome, cu mașini faine, cu case extraordinare spun eu n-am nevoie de Dumnezeu, pentru că eu am tot. Eu am la ANAF, la primărie, am relații, am pile. Dumnezeu spune, las că printr-un prunc vă vorbesc. Printr-un copil. Iubiții mei, vine ziua, ascultați-mă bine, nimeni nu duce cu el iPhone-ul în cimitir. Vine ziua când tot ce ai avut vei pierde și tot ce va conta este dacă ai trăit sau nu cu Dumnezeu. Și dacă ai trăit sau nu cu Dumnezeu, n-ai cum să fii piper, trebuie să fii sare. Că piper avem destul. Vreau să vă spun astăzi că sarea are câteva caracteristici speciale, pe care dacă îi le iei, devine egală cu nisipul. Ce vă face pe dumneavoastră să puneți sare în mâncare și nu nisip? Că eu vă aduc la orice oră, dacă vreți, nisip care arată ca și sarea. Știți ce? Niște caracteristici pe care sarea le are și sunt niște caracteristici speciale. Iubiții mei, dacă iau caracteristicile astea din sare, ea nu mai e sare. Exact la fel e cu un creștin. Dacă iei din viața unui creștin caracteristicile principale, el nu mai e creștin. El poate să fie înscris într-un registru dintr-o biserică. El poate să cânte frumos, să aibă vizualizări pe YouTube, să aibă costum Armani, să fie parfumat la maxim. Dacă iei din el caracteristicile sării, el nu mai e creștin. Când Iisus Hristos vorbește despre sare, El vorbește în contextul predicii de pe munte. Și vreau să vă enumăr, nu mai insist asupra lor, doar vi le enumăr foarte repede. Caracteristicile creștinului care e asemănat cu sarea. Și uitați-vă ce spune Iisus Hristos. Ferice de cei săraci în duh, căci a lor este împărăția cerurilor. Ani de zile am crezut că Warren Buffett, cel mai bun investitor al tuturor timpurilor, e cel mai bogat om. E adevărat că e în top 5 din lume. Ani de zile am crezut că Steve Jobs, care a murit lăsând miliarde de dolari în conturi, e un om bogat. Până într-o zi când am citit Luca 16, până într-o zi când am citit Matei capitolul 5. Și când Dumnezeu mi-a spus, Cristi, nu înțelegi un lucru, că eu nu-i cataloghez pe oameni după cât au la Raiffeisen sau la BRD, după cât Bitcoin au, după ce aur are acasă. Tu n-ai înțeles că cel mai bogat om e omul care are cerul și l-are pe Dumnezeu? Și toți ceilalți sunt săraci. Iubiții mei, când Biblia spune ferice de cei săraci în duh, Biblia spune de fapt ceva de genul, ferice de cei care atunci când se trezesc dimineața își dau seama că au nevoie să fie îmbogățiți cu cuvântul lui Dumnezeu. Ferice de cei care atunci când îi biserică, îi cort, îi evangelizare undeva, își dau seama, dacă nu mă duc acolo, biserica aia nu pierde nimic, că programul oricum merge și fără mine. Dar dacă nu merg acolo să aud glasul lui Dumnezeu, eu rămân mai departe un om sărac. Iubiții mei, vreau să vă spun astăzi că mai departe Biblia spune ferice de cei ce plâng, căci ei vor fi mângâiați. Trăim într-o lume a divertismentului. Dacă intrați pe YouTube, o să vedeți că cele mai vizualizate emisiuni sunt emisiunile de divertisment. Și nu o să le enumăr aici, pentru că nu le ascult. Și nu-mi doresc lucrurile astea, pentru că bogatul în Luca 16 spune Biblia că în fiecare zi ducea o viață plină de veselie și strălucire. Mai zi o glumă cu Sfântul Petru, zice. Mai zi o glumă cu păstorii aia, cu pocăiții aia, cu polițiștii. Hai să râdem un pic. Și râzând merge spre iad cu 140 la oră. La ușa lui era un Lazar care plângea în fiecare zi. Care spunea, Doamne, aș vrea să ajung în cer, că acolo nu mai trebuie să mă uit ce mănâncă bogații și ce nu mănânc eu. Iubiții mei, creștinii care sunt asemănați cu sarea, în contextul lui Dumnezeu, sunt oamenii sensibili, oamenii care plâng. O să fiu direct cu voi în seara asta. O să fiu foarte direct cu voi. Pentru că atunci când mă duc la doctor, îmi place să fie doctorul direct. S-a cântat aici frumos. Am avut lacrimi pe față. Că piciorul l-am mișcat, dar lacrimi pe față ori am avut? Se predică aici frumos, s-a predicat extraordinar și mai înainte. Ai avut lacrimi pe față. Iubiții mei, creștinii în contextul lui Dumnezeu sunt oamenii sensibili. Oamenii care atunci când Dumnezeu vorbește, sunt gata să asimileze cuvântul lui Dumnezeu și să spună, Doamne, ăsta nu-i pentru soacră mea predica asta, e pentru mine. Eu sunt păcătosul acela și când te simți păcătos și îți dai seama că l-ai supărat pe Dumnezeu, ai nevoie de șervețele.
O altă caracteristică a creștinului adevărat. Auziți, fericiți de cei blânzi, că ei vor moșteni pământ. Mă uit la voi ce blânzi sunteți acolo pe scaune, ce blânzi suntem aici pe scaune. Oare așa suntem și acasă, cu soțiile noastre și cu copiii noștri? Fericiți de cei milostivi, că ei vor avea parte de milă. O, de câte ori ni s-a cerut să dăm pâine și am dat piatră, o inimă împietrită. Ați înțeles acum versetul din Luca 11? Ne cheamă Dumnezeu să avem o inimă milostivă. Ne cheamă Dumnezeu să avem o inimă curată. Poți să spui în seara asta: Doamne, am o inimă curată. Îmi spunea Duhul Sfânt când mă rugam, întreabă-i următorul lucru: dacă ești om cu inima curată, dacă spui că ești om cu inima curată, poți să spui că toți banii care ai acum în pormoneu i-ai lucrat în mod cinstit? Am zis: Doamne, cum să întreb asta? Că nu mă mai cheamă anul viitor. Și o să Dumnezeu, nu-i probleme cum te mai cheamă. Elicanome nados stibrelo velias. Poți să spui că toată casa aia cu 3 etaje ai făcut-o cinstit? Poți să spui că mașina care ai parcat-o ai făcut-o cinstit? Poți să te uiți la soția ta în ochi și să-i spui: legământul care l-am făcut cu tine acum 20 de ani l-am păstrat? Poți să dai telefonul tău la un păstor și să spui: frate păstor, trebuie să mă căsătoresc peste 3 săptămâni. Poți să-mi verifici telefonul. Îmi spunea o fată și un băiat care au nunta mâine: Cristi, dacă vrei îți arătăm telefoanele. De un an de zile de când vorbim, am trimis unui presbiter în fiecare săptămână, am dat socoteală de relația noastră. Frate Cristi, poți să vii la noi la nuntă cu toată deschiderea. Ne este frică de Dumnezeu. Îl cinstim pe Dumnezeu. Îl iubim. Ne-am păstrat curați. Ce frumos! Ce frumos! Că nu trebuie să tremuri ca și păstor când îți pui mâinile peste ei. Dar ce rari sunt oamenii ăștia. Iubiții mei, ascultați-mă, mă uit la soția mea când face de mâncare. Cel mai bun steak din lumea asta, cea mai bună mâncare din lumea asta. Dacă o pui într-un farfurie murdară, ce se întâmplă? Se curățește farfuria, așa-i? Nu. Uităm împăcarea. Am stat de vorbă cu 18 familii aflate în pragul divorțului în ultimele 3 luni. Nu vă spun ce confesiune au, că nu asta e important. Dar știți ce m-au spus? Nu mai suport! Dar îi dădeai 3000 de mesaje înainte de nuntă. Acum nu mai suporți? Iubiții mei, dacă l-am pe Duhul Sfânt în mine, ascultați-mă, Duhul Sfânt mă face să suport pe toți oamenii. Că și Dumnezeu mă suportă pe mine. Ferește de cei împăciuitori, ferește de cei prigoniți din pricina sfințeniei. Mă uită la voi astăzi. M-aș bucura în ziua răpirii să nu lipsească niciunul. Numai că faptul că eu spun cuvintele astea nu certifică că eu și tu vom fi în cer. Dar se uită Dumnezeu și mă uit și eu peste dumneavoastră. Câți dintre noi am luat o palmă, un scuipat, o bârfă, o lovitură din cauza lui Dumnezeu? Ferice de cei prigoniți din pricina mea, din pricina neprihănirii. Până în clasa 7 vreau să recunosc, să vă spun că am fost băiat de pentecostal, dar n-am fost pocăit. Făceam și eu ce făceau ceilalți. Veneam și cântam în biserică. Veneam și spuneam poezii. Și la școală mințeam și înjuram cum făceau și ceilalți. În clasa 8-a, într-o seară de stăruință, am simțit nevoia să mă duc la mărturisire, să mă descarc. Și la prima rugăciune Dumnezeu mă boteza cu Duhul Sfânt. Și am plecat la școală un om nou. Și din momentul acela, cei care mi erau prieteni, cei care mergeam împreună la prostii, au început să-mi devină, să se distanțeze de mine. S-a terminat clasa 8 și am intrat la Ghiba Birta în Arad, clasa 9-a 12-a. Și acolo am avut mai mulți colegi care mă înjurau, mă blestemau, mă făceau cu ou și cu oțel. Îmi spuneau pocăită, numai pocăință-ți trebuie. Și pleca în capul de multe ori. În mod special am avut pe un coleg, Răzvan. M-aș bucura să-l întâlnesc într-o zi. Poate s-a schimbat, nu știu. Mă înjura aproape în fiecare pauză. La finalul clasei a 12-a știți că este un caiet din ăla cu poze, unde scrie ceva. Mi-au scris toți colegii câte ceva. Dar eu am fost interesat să văd ce îmi scrie Răzvan. După 4 ani de înjurături să văd ce scrie. Știți ce m-a scris Răzvan la final? După ce a scris o jumătate de pagină. În loc să scrie cu drag. Ascultați-mă, dragii mei. Orice element dintr-o mâncare, păstârnacul, pătrunjelul și ce vreți voi, orezul, n-ai orez acasă, pui cartofi și tot faci o ciorbă de ceva.
Orice element din mâncare poate fi înlocuit. Sarea nu poate fi înlocuit. Orice meserie din lumea asta poate fi înlocuită. Orice om din lumea asta poate fi înlocuit. Mergi, de exemplu, la primărie. Nu-i primarul, dar e vicele acolo, nu? E secretarul. Și te rezolvă. Mergi la chirurgie la județean. Nu-i șeful de secție, dar e asistenta lui. Îți pune granula, îți face analizele, te pregătește pentru operații. Și exemplele pot să continue. Merg la notar. Nu e notar acolo, e secretara lui. Oricine poate fi înlocuit în lumea asta. Știți cine nu poate fi înlocuit? Creștinul. Creștinul adevărat. Omul care umblă cu Dumnezeu. Omul care trăiește frumos. Ăsta nu poate fi înlocuit. Mă, n-am sare. Ce spune soția? N-am sare, dar auzi, îți spun pe stârna cât vrei. Nu. Dacă n-ai sare, nu poți să mănânci. Elementul cel mai important. Mai spun ceva despre sare. Spune istoria că bunicii noștri, și noi știm asta, străbunicii noștri n-aveau o țetă alimentară cum avem noi astăzi, la dispoziție. Dar aveau sare și puneau sarea ca să conserve alimentele pentru iarnă. Știți că sarea păstrează. Sarea păstrează. Spune Biblia că Maria păstra aceste cuvinte în inima ei și se gândea mult la el. Iubiții mei, voi nu vedeți că după un meci extraordinar, ăia știu scorul și după 20 de ani. De ce noi nu mai știm ce s-a predicat la biserică după o săptămână? Știți de ce? Lipsește sare. În 8-6, când m-am născut eu, Ducadam din Arad au apărat nu știu câte penaltiuri la un meci. După 35 de ani România încă știe asta. Și tu nu ții minte ce s-a predicat acum 2 săptămâni la biserică. De ce? Lipsește sare. În seara asta aș vrea ca sarea să fie prezentă în fiecare dintre noi. Și dacă suntem aici, să ne facă Dumnezeu o făptură nouă. Că în 2 Corinteni 5:7 și așa spune și încheie primul punct. Dacă este cineva în Hristos, este o făptură nouă. Cele vechi s-au dus. Iată că toate lucrurile s-au făcut noi. 2. În momentul când ai un creștin care e sare, în momentul când ai un creștin care e autentic, care este, poți să-l folosești. În momentul când ai sare în casă, când ai lumină, când ai un bec, când ai un telefon, poți să folosești. Iubiții mei, o zis Iisus Hristos așa, voi mai sunteți ceva, voi sunteți ca o lumină. Ca un creștin, ca un om care se consumă, care arde. Cum spunea fratele Gale, așa de frumos aseară aici. Care transpiră. Știți că singura transpirație care nu miroase urât e transpirația slujitorului Dumnezeu. Vorbesc metaforic, vorbesc spiritual. Alții îți dat cu parfum, nu mira, tot e ok. Dar el nu mișcă un deget pentru Domnul. El stă în tribună și ține scorul. N-ai vrea să cobori cu noi pe teren astăzi. Să vezi ce înseamnă transpirație. Să vezi ce înseamnă să faci 14 ore pentru o predică. Să vezi ce înseamnă să faci pană înainte să intri în biserică cu 20 de minute. Vreau să vă spun astăzi ceva foarte important. Fiecare dintre dumneavoastră vă consumați pentru ceva. Întrebarea mea este: te consumi pentru ceva bun? Că și becul din discotecă arde și ăla din biserică arde. Numai că unul arde pentru păcat, pentru sexualitate, pentru concubinaj, pentru prostii, și altul arde pentru Evanghelie. În odaia de sus, în Fapte 17, spune Biblia că erau multe lumini. Erau multe lumini și predica Pavel. Și au zis luminile astea, vrem să ținem lumina asta aprinsă, ca să vadă Pavel în lege, în Biblie, în Scriptură. Te întreb astăzi în numele Domnului, pentru ce arzi în viața asta? Lucru pentru care arzi merită să mori într-o zi? Iubiții mei, oricum ne consumăm. Am decis cu soția mea când ne-am căsătorit în 2010, în loc să creștem câini și pisici, să creștem copii. Nu e ușor cu 6 copii. Vă garantez că n-ai timp de Insta, n-ai timp de Facebook, n-ai timp de telenovele, n-ai timp de nimica. Slăvit să fie Domnul că n-ai timp de astea. Dar mă uit la soția mea că arde pentru ceva. Fata mea mai mare știe peste 30 de psalmi pe de rost. Eu ca păstor nu știu 30 de psalmi pe de rost. E rușine să vă spun asta.
Dar ca să știe ea 30 de ani pe de rost, a fost o mamă care în loc să stea pe H&M.ro sau să meargă la mall să se uite cum merg scările în sus și în jos și să-ți bea cafeaua de 3 ore, o sta cu copiii să învețe psalmi. Ne consumăm pentru ceva. Ardem pentru ceva în viața asta. Dar lucrul ăla pentru care ardem merită să murim într-o zi. Avem la noi la biserică, am început o renovare în urmă cu 2 luni de zile. Nu vă spun câte comentarii am avut. Ce vă trebuie renovare, mă? Ce vă trebuie loc și confort, mă? Au avut Iisus din aștia. Și alte prostii de acest gen. Și ăia care ni le spun și-au renovat casa de 3 ore în ultimii ani. Și noi în 14 ani n-am făcut nimic la biserică. Nimic material. Și trebuie schimbate mocheta, și trebuie schimbate băncile, și trebuie lucrat la tavan, și trebuie făcute multe lucruri. Am zis, Doamne, eu rezolv cu renovarea. Eu cu încă vreo 2-3 dăm telefoane, facem. Și au zis, Doamne, da, rezolvă. Dă-i drum. Am făcut banner, am pus pe Facebook. Facem renovare la biserică. Ați ascultat predici din Muntele Sionului. Dacă vreți să dați, dați. Au văzut 100.000 de oameni anunțul, ne-au sunat 12 persoane. O zis, Doamne, ai rezolvat, așa-i? Bravo, mă! M-am pus pe genunchi într-o seară, că vineau facturile. Și am zis, Doamne, n-am rezolvat nimica. Că nu mai avem jucători. Avem 80.000 de suporteri ca pe Old Camp. Și avem 22 pe teren. Aproape în fiecare zi am fost la biserică când am plecat în misiune. Împreună cu încă un frate care răspundem de lucrări. Din 300 erau 2 la muncă, 3, 4, maxim 4. Și ăștia după telefoane. Bă, te rog frumos, mai te rog frumos, mă, să vii. Vreți să vă spun ce am pățit? O zis, Domnul Cristi, lasă-mă pe mine să rezolv. Recunoaște că ai falimentat. Și am zis, Doamne, recunosc că mi-am sunat prieteni din țară și au răspuns Orange-ul. Abonatul nu poate fi contactat. Revenim mai târziu. Dar când mai târziu? Că mie acum întrebă. Când să revin? Unde vreau să ajung oameni buni? Voi vedeți că nu mai avem oameni de sacrificiu. Unii dintre voi când erați în lume, eu știu pentru că am neamuri în lume, 800 de euro strică pe noapte câte unul. Și când se face colecta, slăvit să fie Domnul că m-a rămas rest de la McDonald's, 2 lei, extra, Doamne mare ești, Doamne, extraordinar. Și am pus ăla. Hai văzut ce am făcut, zice. Vreau să vă spun ce am pățit la biserică cu renovare. Haideți să vă spun. O ridicat Domnul niște făclii. M-am dus la biserică într-o zi și era un frate de 73 de ani la lucru. Și am zis, frate, ce cauți aici? Acum 2 luni mi-ai spus că ai operație la ochi. Ce cauți la serviciu după operație? O zis, frate Cristi, operația a reușit și eu am venit să slujesc Domnului. Și alții sănătoși stau acasă. Alaltă ieri am mâncat cu meșterii la masă acolo, după ce am terminat treaba ce a fost acolo. Știți cine era la lucru la Moloz și l-a băgat acolo în mașină, mizeria? Soțul unei surori oarbe din biserică. A 10-a zi de lucru, sau 11 deja o are. Putea să zică, frate păstor, soția mea e oarbă, 24 din 24 are nevoie de mine. Știi că nu poți să vii și aș fi spus, nici să nu te prind pe aici, că are nevoie nevastă de tine. Aseară după ce am mâncat, alaltă ieri după ce am mâncat, o scos o plasă de rafie din aia veche și avea ceva împachetat, așa, cu o foaie din aia veche, un ambalaj mai veche. Și o zis, soția mea vă roagă, are rugăminte. Ne-am oprit toți, din tot. Eram la desert și o zis, soția mea așa oarbă cum eu făcut 2 cozonași pentru dumneavoastră. Vă roagă frumos să serviți. S-au făcut liniște în sală. În urmă cu o lună, sora asta a venit la biserică cu făină, cu ouă, cu sucitoarea și a întrebat-o, frate, ce cauți la biserică? Ce cauți la bucătărie? Că tu ești oarbă. O trebuie să vină cineva cu ea de braț. Și a zis, am venit să fac tăiețăi pentru familiile cu mulți copii. Stați că n-am terminat. Are Dumnezeu lumini pe care noi nu dăm 2 bani. Avem la noi la biserică o femeie în cărucioră, numai cu 4 ani de zile o lua botez. Mai întâi s-o pocăi, băiatul ei acum s-o pocăi de ea.
În urmă cu câteva luni de zile m-am apropiat de ea și am zis: soră, cum sunteți? Și așteptam să-mi zic: frate Cristi, am nevoie de bani, medicamente, cărucior electric, am cărucior din ăla care trebuie să faci așa ca să mergi. Și dacă ar fi spus lucrurile astea, n-aș fi judecat-o nici 1%. Că erau normale. Știi ce m-a zis? O ridicam mâna în sus și o zis: slăvit să fie Domnul, sunt foarte bine. Am zis: soră, cum puteți să spuneți lucrurile astea? Că îi întreb pe unii oameni care au bani, au mașini, au case: cum ești? Sunt depresie. De ce? Am pierdut 1000 de euro din 100 de mii. Îți distrus, zice. Îți terminat. Și dumitale zici că ești bine? Am zis: soră, spuneți-mi vă rog și mie, de ce sunteți bine? Și au zis: frate Cristi, de când am luat botezul, în fiecare zi, când cu băiatul meu acasă citesc din Biblie, ne rugăm și în timp ce ne rugăm simțim că în camera noastră mai vine cineva. Și atunci uit și de cărucior, și de medicamente, și de piciorul tăiat care l-am. Frate Cristi, când coboară Domnul în camera mea, mă face bine. Am zis mărturia asta undeva, cineva m-a sunat: frate Cristi, vreau să trimit niște bani pentru femeia asta. Am zis: mă, foarte bine, dacă vrei să faci asta, uite, îți dau numărul băiatului de telefon. O trimis banii, m-a sunat băiatul a doua zi: frate Cristi, am primit niște bani de la cineva pentru noi. Zic: slăvit să fie Domnul. Zice: nu pentru asta te-am sunat. O zis mama mea să te sun și să spun așa: toți banii care i-am primit merg la renovarea bisericii. Am început să mă bâlbâi. Eu care n-am emoții. M-am uitat la numărul de telefon, vorbesc cu persoana potrivită. Și am zis: frate Cristi, dacă omul care o dat banii vrea să mi dea pentru renovare, m-ar fi sunat personal. Banii ăștia nu sunt pentru renovare, sunt pentru voi, care nu vă plângeți, dar știu că aveți nevoie. Frate Cristi, o zis mama așa: să ne lași să ne facem casă în cer și să nu te mai împotrivești. Și noi nu închidem telefonul ăsta până nu ne dai numărul la administrator și într-o oră banii vor fi acolo. I-am dat numărul și așteptam să văd dacă o mamă cu piciorul tăiat, cu un băiat lângă ea care o îngrijește în continuu, se țin de cuvânt. Că promisiuni ca și păstori am auzit cu milioanele. După o oră mă sună administratorul: frate Cristi, tu i-ai trimis aici? Zic: nu, ei au vrut să meargă. Și am primit niște bani. Vă mai spun una frumoasă: lumini care ard. Ca să nu mai spună tineri: frate Cristi, tot cu Avram, cu David, cu ăia, dar în zilele noastre unde sunt pocăiții? Uite că sunt pocăiți. Sunt. Numai că sunt ascunși. Nu-i cunoaștem noi. Nu-i cunoaștem noi. Ne stresam cu bani acum vreo 2 săptămâni iar. Stresați la maxim. Că nu le poți cere la echipele de meșteri care vin din România să lucre în numele Domnului, că poate vor să facă altceva în numele Domnului. Și mă sună administratorul: frate Cristi, bucuros, o soră văduvă au trimis 22 de milioane. Și iar o trebuie să închid telefonul și iar o trebuie să mă smeresc și să zic: Doamne, sunt un nenorocit. Acum îmi dau seama că Biblia e adevărată. Că adevărații bogați nu sunt ăia care au bani, ci ăia care au inimă. Te întreb în seara asta: care sunt lucrurile pentru care arzi? Poate n-ai participat la o renovare a unei biserici, dar câți Lazar au mâncat la masă ta până acum? Câte orfelinate și azile ai vizitat până acum? În București, în urmă cu 2 ani, într-o iarnă groasnică, la final de decembrie, niște copii orfani dintr-un orfelinat s-au dus la gard și și-au lipit năsucurile de gard, au înghețat. Și au venit directoarea și au zis: ce căutați aici, copii? Nu vedeți ce frigă e afară, ce înghețat e gardul? Și copiii cu lacrimi în ochi s-au uitat și au zis: doamna directoare, oamenii ăia care ne-au adus banane la Crăciun și clementine nu mai vin. Și au zis directoarea către reporterul la care i-a povestit faza asta: au trebuit să muși buzele, trebuie să tac din gură. Ce să le spun? Că creștinii din România vin doar la Paște, la Crăciun la noi? Iubiții mei, Dumnezeu nu caută pocăiți doar la final de iulie.
Doar la Paște, la Crăciun, Dumnezeu caută pocăiți între Paște și Crăciun și între Crăciun și Paște. Ne miroase în spital la spirit între Paște și Crăciun și la Crăciun miroase 2 zile la clementine și apoi iar la spirit. Știți câți de lângă noi au nevoie de noi? Iisus când a împărțit 5.000 de pâini, n-a zis penticostalii în picioare, restul plecați. Nu. Au făcut bine la toți. Că nu toți au răspuns cu aceeași monedă, e treaba lor. Eu mi-am făcut parte, zis Domnul. Pentru ce arzi în viața asta? Vă dau exemplul lui Pavel, un candelabru fenomenal, o lumânare extraordinară. Fapte 20:24. Dar eu nu țin numai decât la viața mea. O, ce ținem la viața noastră! Suntem în stare să facem scandal pentru o mâncare. Auzi, nu este aer condiționat. Eu nu vin la biserică. Ține mult la eu ăsta, la trupul nostru. Nu contează cât e meniu. Pătim. O zis Pavel, am ajuns să nu mai țin la viața mea. Ca și cum mi-ar fi scumpă, ci vreau numai să-mi sfârșesc cu bucurie calea și slujba pe care am primit-o de la Dumnezeu, ca să vestesc Evanghelia Harului lui Dumnezeu. Matei 10:39, cine își va păstra viața o va pierde și cine își va pierde viața pentru mine o va câștiga. Iubiții mei, trebuie să înțelegem un lucru, măcar în 2021, că lumânarea nu arde pentru ea. Voi ați văzut vreun bec acasă pe care să-l aprinzi și să zică, fai, ce fain îmi stă, băi, dar ce frumos îmi stă, extraordinar. Eu n-am văzut niciodată. Ai văzut bec pe care să-l stingi sau lumânare în care să sufli, care să te înjure? Sau care să-ți comenteze? Dacă nu m-ai pus la cântare, nu mai vin. Să-ți fie rușine, mă duc în altă biserică. Nu m-ai băgat în seamă, eram în piață, nu m-ai salutat, îs supărat. Eu n-am văzut becuri din asta, nici lumânări din asta. Lumânarea adevărată, dacă o aprins, luminează. Dar nu luminează pentru ea, luminează pentru cei de lângă ea. Ateul trăiește pentru el, creștinul trăiește pentru aproapele lui. Dacă creștinismul secolului 21 are nevoie de ceva, are nevoie de oameni de sacrificiu, care să ardă, care să se topiască pentru lucrarea lui Dumnezeu, care să caute familiile cu mulți copii, care să caute văduvele și orfani, care să caute bătrâni, care să caute pe cei despre care a spus Iisus, când ați venit pe la ei, ați venit pe la mine. Dă-i acum din pâinea ta, foamea să-și destrame, căci în cer în veci de veci nu-i va mai fi foame. Dă-i acum cât e bolnav, cât e ars ca vrejul, căci în cer în veci de veci nu mai ai prilej. Acum, cum spunea fratele Florin aici atât de bine, acum, noi trăim mereu la trecut și la viitor. Băi, ce să rugau bunicii noștri, extraordinar. Și noi, ce m-aș bucura anul viitor la Piatra Vie să fie rugăciunile la volumul cum a fost cântarea în seara asta. Cam puțini oameni. Iubiții mei, n-aveau bunicii noștri. Eram la 4 ani, aveam 4 ani și eram în casa bunicilor mei. În fiecare seară era rugăciune în sat. N-aveau box, proiectoare, nimic. Vineau cu 2-3 batiste la rugăciune. O oră jumătate era o rugăciune. Dar ăștia au fost oameni care dacă le cereai cămașa, îți dădea și mai eu. Tot. Pentru Dumnezeu. Mi-aduc aminte de bunica mea, o lumânare care o are, străbunica mea. Când s-a pocăit de ea, a intrat diavolul în soțul ei. În fiecare sâmbătă în seara, merea și-și ascundea hainele în șură, sub fân. N-avea baie, oglindă, parfum, gelat. Nu. Duminică dimineața merea la animale, de la animale merea în șură și nu mai intra în casă. Tai-o. Să tot uita la ceas la biserică. Ea își dorea să zâne cât mai mult programul. Știți ce se întâmplea când vine acasă? Avea bunicul meu un par. Este bunicul meu. Și-o aștepta cu parul și o bătea aproape în fiecare duminică. Și-au trecut lunile și au trecut anii. Și umbla bunica cu mânecă lungă să nu se vadă vânătăi. Și într-o zi când a venit acasă, parul nu mai era. Și era
pregătită mâncarea și vasele făcute. Și au zis bunicul, de duminica viitoare vin și eu. Că dacă bătaia nu te face să renunți la Dumnezeu ăsta, înseamnă că ăsta e Dumnezeu adevărat. O singură înregistrare video am cu străbunica mea, că am fost mic. Ea a murit în 91 sau 92, aveam 5 ani atunci. Stătea așa sprijinită de poartă și se uita și spunea către unul din verișorii mamei mele care o filmat din America a venit: ce ieftin a ajuns pocăința pentru voi. Nu vă mai costă nimic. Oh, cât am plătit noi pentru pocăința asta. Și m-am uitat la înregistrarea asta. Și mi-e ciudă de moarte că nu mai găsesc, că nu știu pe unde s-o șters. Dar a avut Dumnezeu lumini. A avut Dumnezeu lumini pe care parul nu putea să stingă. Și tu zici: auzi, m-am supărat pe fratele, nu mai vin. Nu mai, gata. Iubiții mei, m-aș bucura în seara asta să mai aprinde Dumnezeu câteva lumânări. Am înțeles ceva în viața asta, că 1000 de lumânări pot să fie aprinse de la o singură lumânare, iar viața acelei lumânări nu va fi scurtată cu nimic. Dar ne temem, bă, dacă îl aprind pe ăla de lângă mine, dacă îl contaminez cu pocăința, cu citirea Bibliei, nu cumva scad eu. Nu, crești. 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 Câți oameni ai aprins până astăzi? Eu știți ce nu înțeleg? A fost COVID-ul ăsta și e adevărat că e o boală care contaminează. Acum vine Delta. Mă uit la copiii mei, măr la școală, vine unul răcit în 2 zile și a mea ispraf. Știți ce nu înțeleg, oameni buni? Cum poate lucra cineva 40 de ani la fabrică, spune că e creștin și nu o contamina pe nimeni? Ești în Irlanda, în Anglia, de 10, 15, 20 de ani. Te întreb în numele Domnului, responsabil de întrebarea care ți-o pun: câți ai aprins? Oameni buni, eu dacă n-am mâncare acasă pentru mine și familia, nu pot să vă chem pe voi la masă. Dacă lumina mea nu arde, eu nu pot să aprind pe alții. N-ai vrea în seara asta Dumnezeu să facă o transformare? Doamne, am ars pentru telenovele, am ars pentru cluburi de noapte, am ars pentru pariuri sportive. Din seara asta, ard pentru cer și atât. Atât. Și să nu uiți că locul în care trebuie să luminezi prima dată e acasă. E acasă. Oh, câte femei m-au sunat. Și-au zis: Cristi, nu-i bărbatul meu ce pozează. A fost COVID și anul ăsta și până la aprilie m-a sunat cineva. Aveam 12 apeluri pe telefon pierdute dimineața. M-am uitat, l-am sunat înapoi. Că atunci când te sună cineva de 12 ori, dai seama că te sună să te întrebe ce mai faci. Știți cum respira? Frate Cristi, n-am fost și-o crezut soția că sunt. Am prunci, am vechime în biserică, oh. Dar în fața morții n-am siguranța mântuirii. Frate Cristi, o suna nevastă mea după ambulanță. Te-am sunat pe tine și pe încă un păstor. Vreau să mă mărturisesc. 37 de ani, simt că se duce viața din mine. O zis: nu merit să mai trăiesc, e adevărat că nu merit. Dar o zis: frate Cristi, îmi pare rău că n-am trăit frumos. A fost numai o imagine, caracterul nu a fost așa. L-am mărturisit, ne-am rugat împreună, așa cum ne-am putut ruga cu un om care respiră greu. Am închis telefonul cu inima strânsă. După 3 zile a murit. Nu l-am judecat. Am zis: Doamne, ce har am eu că mi-ai mai dat viață. A murit unchiul meu bolnav la 48 de ani, COVID, în urmă cu 2 luni de zile. 10 salvări, lucra pe salvare, 10 salvări au venit la mormântare. Au zis medicii de acolo: dacă am avut un pocăit în spital, a fost el. A fost pocăit. La 7 dimineața a ieșit din tură. Duminica, din schimbul 3. La 9 era la biserică. În fiecare seară citea 5 capitole din Biblie. O suna pe mama mea de multe ori și spunea așa: Aurica, vine Domnul acuș. Trebuie să ne pregătim, să strângem ulei în vas, să ardem. Și uitați că pentru el a venit Domnul.
Mă uit la dumneavoastră și nu știu care o să fie următorul. Cel mai serios lucru din viața asta trebuie să fie plecarea noastră de aici. O să ai siguranța când pleci că ai ars pentru o cauză bună. Și în ultimul rând, știți ce mai e un creștin? Cetate. Arătați-mi mie dacă există pătură, cearceaf, draperie sau cortină care poate acoperi cetatea aia. Nu este. Să zici, bă, trag o perdea, nu se mai vede. Auzi, o fac cumva așa, nu știu, fac ceva să nu se mai vadă. Secolul 13, știați? Ce vrea să ne zică Biblia cu cetatea? 1. Creștinul adevărat nu se poate ascunde. Toți ochii spre el. Nu vi s-a întâmplat să vă zică colegul la fabrică, auzi, tu n-ai voie să minți. Bine, de parcă el ar avea voie, știi? Dar se uită la tine, vede că tu n-ai voie să iei motorină. Știi de ce? Că i-ai spus că te-ai botezat. Că i-ai spus că ai încheiat un legământ cu Domnul. Că i-ai spus că ești pocăit. Și acum ai devenit o cetate, creștinul care se vede. Și oamenii ne văd. Iubiții mei, cetate mai înseamnă ceva. Cetate înseamnă că îți pe un loc înalt. 496 de metri. 496 de metri. În momentul când te întâlnești cu Dumnezeu în șiria se întâmplă ceva. Te ia Dumnezeu de acolo, din praful drumului. Cine ne-a dat 2 lei pe Bartimeu? Care ziare din vremea aceea au scris despre Bartimeu? Cine? Nimeni. A venit Iisus și când te întâlnești cu Iisus, un orb anonim devine o flacără pentru Dumnezeu. O femeie din Luca 7, pe care nu dădea nimeni 2 bani, nu mă judecau. Dacă ar ști Dumnezeu cine e asta, ce prostie au făcut. Iisus nu se uită la ce ai fost fără El. Iisus se uită la ce poți deveni împreună cu El. Și o ia Iisus Hristos și spune așa: nu o mai judecați, că eu astăzi o fac o cetate și oriunde se va predica Biblia asta, se va predica și despre El. Știți ce e interesant la cetatea aia? Și la orice cetate din lumea asta, nu poate fi făcută dintr-o piatră. Iubiții mei, o piatră care e singură poate fi folosită de la spart geamul, cum mai fac pruncii mei când joacă fotbal. Atât. Dar atunci când tu ca și piatră de acolo, eu piatră de aici, piatră de la Bușac, piatră de dincolo, ne punem împreună. Devenim o cetate în România. Uitați-vă la cazul Botnariu. O tremurată Europa pentru că oamenii lui Dumnezeu s-au ridicat în picioare. Cu rugăciune, cu post, cu protest în fața nelegiuirii și o trebuie norvegienii să facă ceva. Și cred că la fel se va întâmpla și în cazul acesta al familiei Furduri din Germania. Voi înțelegeți că suntem o forță, dar vă rog în numele Domnului, înțelegeți că trebuie să rămânem la locul la care ne-a pus marele meșter ziditor. Că dacă mâine o piatră de acolo zice din secolul 13, tot aici mă pune. Tot aici stau, mă, sunt nemulțumită și se trage la o parte. Trebuie să vină buldozerul să dărâme tot. Ce frumos este să cunoști locul. Într-o zi a venit fata mea la mine, Elisa, avea atunci undeva la 3 ani jumate. O tras de scaunul de la birou, eu m-am supărat un pic pe ea, că lucram ceva și m-a deranjat. Și am zis, ce vrei? Iară vrei bomboane, pufulești, ce vrei? Ea e o fată foarte sensibilă, a început să plângă și a zis, tati, vreau să zic un psalm, care m-a învățat mami acum. Și a zis, zi psalmul, a zis, gata, zi. Și a început să zică psalmul 122. Și a ajuns la versetul ăla unde spune, Ierusalime, tu ești ca o cetate făcută dintr-o bucată. Dragii mei, nu mai fiți ca polițiști în civil, sub acoperire. Am tot respectul pentru ei. Nu vreau să zic ceva negativ despre ei astăzi. Dar prea mulți pocăi sub acoperire avem. N-ai vrea să fie o cetate de astăzi. Un om care se vede. Acolo la aeroport, când treci tu să zică oamenii, bă, după fața lui se vede că e pocăit.
acolo la lucru unde muncești, acolo unde ești, pe stradă, în șiria, în alte părți. Îmi spunea cumnatul meu dintr-o localitate din Țară Cristi, am avut un bunic care a fost un sfânt în sat. Nu a fost predicator, nu a ajuns pe YouTube, nu vă poți nimeni pe YouTube. Nu a fost mare cântăreț. Dar jumate din biserică e în biserică și s-a pocăit din cauza lui. O zi meream cu el, cu bunicul meu la săpat porumbul. Când ajungeam la capătul rândului, noi ne puneam pe jos, obosiți nepoții. Sus, zice, la rugăciune. Meream din coace, iar ne puneam sus la o cântare. Frate Cristi, eu zis băiatul ăsta, am avut un bunic care a fost un om care s-a văzut în satul acela. La mormântarea lui, toți și-au luat liber și-au venit. Și-au zis, dacă am avut un pocăit aici, dacă am avut o cetate, a fost omul acesta. Iubiții mei, știți ce mai învăț de la o cetate? Că pot să treacă ani, mărturia ei rămâne. Uitați-vă acolo. Și îmi spuneți mie că moare un pocăit și după 2 ani nu mai vorbește nimeni de el? Dar n-are cum să fie așa ceva. Păi dacă ai fost un om al lui Dumnezeu, dacă ai fost un pocăit adevărat și după 3-4 generații trebuie să spună nepoții, mă, când eram la bunicul meu acasă, îl găseam pe genunchi. Trebuie să zică strănepoții, dacă suntem azi în biserică, e pentru că am avut un tată, un bunic, un străbunic care a umblat cu Dumnezeu, care a trăit cu Dumnezeu, care au dat totul pentru Dumnezeu. El a plecat, dar a rămas ca o cetate mărturia asta. Te cunoaște cerul și iadul că ești creștin. O zis fiul lui Șeva, o zis duhurile către fiul lui Șeva, pe Iisus îl cunosc, pe Pavel îl știu, dar voi? Cine sunteți? Știți că atunci când nu ești un pocăit adevărat, nici iadul nu te știe, nici cerul nu te știe. Păi dacă Messi n-ar fi bun, iertați-mi exemplul din sport, dar și Pavel a dat exemplu din sport. Îl știe cineva pe Messi? De ce? Că e un fotbalist autentic. Nu? Iubiții mei, când ești un creștin autentic, trebuie să te știe tot satul, sau orașul, sau fabrica. O zis Dumnezeu către diavolul, auzi, ai auzit de robul meu Iov? Ce-o zis Pavel? Cine? Ce-o zis diavolul? Cine? No. O zis diavolul, știu tot despre el, că mă încurcă la maxim, mă. Mă încurcă maxim. La prima oră dimineața el bagă rugăciune. Altare, post, frumos acolo. Știa și cerul, știa și iadul. Acum ați înțeles de ce o spune Dumnezeu la judecată, plecați că nu vă cunosc. N-am înțeles ani de zile, deși predică Evanghelia de 12 ani, n-am înțeles versetul ăla. Păi dacă nu te știe cerul, nu te știe nici iadul, dar cine ești? Soția mea mă primește acasă peste 3 ore pentru că mă cunoaște. Dacă ar veni oricine altcineva, nu deschide poartă. Vine o zi când marele Creator al nostru va deschide porțile și va spune, intrați, că vă cunosc. Vă cunosc. Vă cunosc. Am fost la o mormântare în Bihor, în Oradea. M-a chemat un prieten de-a meu să vorbesc la mormântarea bunicii lui. Nu știam ce să vorbesc. Că ți și la frică la mormântări să predici uneori. Am un prieten, o mers la o mormântare și o ales textul ăla din 2 Timotei 4. M-am luptat lupta cea bună. O zis păstorul, te ferească Domnul să citește asta, că ăsta a fost cel mai dezastru din biserică. Te ferească Domnul, zice. Ani de zile au fost pus la disciplină, ani de zile. Și tu-l bagi acum cu Pavel împreună. Zice, alege altceva, zice, te rog frumos numele Domnului. S-a speriat predicatul. De la o oră la 3 minute au ajuns imediat. Ce să predici mult în ziua când pleci de aici? Dacă nu trăi frumos. Ați văzut cumva după bețivanul satului să plângă lumea? Eu n-am văzut pe nimeni. N-am văzut. Dar după Tabita când a murit, au crezut Petru că e second hand la intrare. Ce-o cu hainele astea, zice? Păi zice, Tabita, în loc să stea la telenovele, în loc să mănânce popcorn, să se uite la alții cum fac, au făcut haine. Au făcut baticuri, au făcut rochii, au făcut geci, au făcut cămăși. A fost o lumină, mă.
Petre, am vrea să o mai avem între noi. Cred că Petru era singurul îmbrăcat în negru atunci. Iubiții mei, am ajuns la mormântare la Oradea și mă uitam, ce să predic, că nu cunosc, dacă cunoști e ușor. Și îmi spune Duhul Domnului în minte, uită-te pe necrolog. Doamne, eu mă uit pe necrolog, dar la cele mai multe necrologuri, o pagină jumate sunt numai neamuri. Salutăm și pe nașul din Elveția, și pe ăla din America, și pe verișorul al patrulea de la al cincelea neam. Ce să văd pe necrolog? Nume și neamuri. Și-o zis Duhul Sfânt, uite-te pe necrolog. Și o să ai ce să predici. M-am uitat pe necrolog. Știți ce scria? Sus. Căci pentru mine a trăi este Hristos, iar a muri e un câștig. Iubiții mei, am înțeles în ziua aceea mai mult ca niciodată că singura variantă în care moartea e un câștig e dacă ai trăit cu Dumnezeu. În orice altă variantă, moartea e un blestem și o pierdere. M-am uitat mai jos și scria așa: Popa Veronica, născută în 1932 în Usasău de Criș. La 10 ani rămâne orfană de tată. La 10 ani orfană de tată. La 13 ani îl primește pe Iisus ca și mântuitor personal în inima ei și este botezată cu Duhul Sfânt. Vine acasă bucuroasă. Mami, am primit Duhul Sfânt, m-am pocăit. Mama nu era pocăită. O zis, de astăzi, Veronică dragă, cu mine în pat nu mai dorm, cu mine în casă nu mai dorm. Și-o băgat-o în graș cu animale. Nu știu ce inimă de mamă poți să ai, să-ți bagi fata în graș. O închis-o în graș și-o zis, de astăzi, tu la nivelul ăsta ești. Vin la dimineață să te iau de aici. Și nu a fost o noapte, au fost două, au fost mai multe. Știți ce scria pe necrolog? Ce-o scris copiii? Cu bucurie, cu sentiment de satisfacție, cetate, lumină, sare. Știți ce-o zis copiii? O zis, ne spunea bunica că acolo lângă animale, pe gunoi, pe paiele alea murdare, îngenunchea și se ruga în alte limbi. Și cânta și slăvea pe Dumnezeu. Și știți că atunci când un sfânt strigă de pe gunoi, cerul se mișcă? Știți ce spune Biblia? Când strigă un nenorocit, Domnul aude și îl scapă, nu de necazuri, îl scapă din necazuri. Și-a trecut o noapte, două, trei și-a trecut câteva nopți. Și când s-a umplut burduful lui Dumnezeu de lacrimi, de rugăciuni, o zis Dumnezeu, intervin. Și în ultima noapte de grajd, prima noapte de biruință, o visat mama ei un vis. Și în visul acela spunea pe necrolog așa, o văzut mama că era un râu frumos care curgea. Era un pod frumos. Și dincolo era o câmpie extraordinară. Și fata ei, Veronica, alerga pe câmpie, îmbrăcată în cisme de aur, într-o îmbrăcăminte fenomenală, extraordinară. Și a zis mama, Veronica, vin și eu. Și era un înger acolo și a spus, tu n-ai dreptul, tu nu poți să vii, că nu ești îmbrăcată ca și fata ta. Și s-a trezit mama din vis. Și a mers la graș, a deschis ușa grașului. Și a zis, Veronica, vino! Mă duc și eu la biserică. Fac și eu botezul, că vreau să trec și eu podul acela. Vreau îngerul să mă lase și pe mine. M-am uitat la necrolog și a început să încurgă lacrimile și m-am ridicat în picioare și am zis, iubiții mei, vă rog în numele Domnului, nu plângeți. Să plângă copiii când tata e bețivan, când e drogat, când e dealer de droguri, când e pește. Atunci trebuie să plângi, că șansele să-l mai vezi zero. Dar voi să nu plângeți, că ați avut o lumină, ați avut sare și o cetate și mărturia ei. Am spus-o în câteva predici, deci așa au auzit-o destul de mulți oameni. Că tu poți să pleci, mărturia rămâne. Atunci când vorbele noastre nu vor mai vorbi, vor vorbi faptele noastre. Așa satisfăcut am plecat de la mormântarea aceea. Și am spus-o și în Oltenia. Și într-o seară după ce am spus-o în Oltenia, mi-a zis Duhul Sfânt așa, au zis, Cristi, e bine să folosești mărturiile altora. Dar vreau să te întreb, au zis Duhul Sfânt, era undeva la 11 seara și conduceam. Și îmi spunea Duhul Sfânt așa, câți vor folosi mărturiile tale după ce pleci de aici?
am plecat capul și m-am speriat de întrebarea asta. Am ajuns undeva unde trebuia să dorm și nu puteam să dorm. Până la 1:30 noaptea n-am putut să dorm. Că oamenii când pleci nu o să zică, bă, ce-or cântat ăștia, ce-o predicat ăsta. Știi ce vor spune? Cum o trăit ăsta pocăință, n-am văzut pe mulți să trăiască. N-ai vrea de astăzi, din seara aceasta, să începi o viață nouă? Iubiții mei, n-am mai mare bucurie decât să-L slujesc pe Mântuitorul meu. Știu că atunci când toate vor trece și când cortina se va trage peste univers, în istoria lui Dumnezeu vor rămâne doar oamenii lui Dumnezeu. Merită orice sacrificiu. Am trecut prin 2 operații până acum și nu mă tem. Veneam din Franța de la niște frați. Am predicat la Toulouse și am aterizat în București, din București în operație, de la aeroport în operație, la un pas de pancreatit. Și am zis, Doamne, merită? Și au zis, Domnul Cristi, nu tu faci contabilitatea, ci eu o fac. Am zis, Doamne, am acasă 6 prunci. Îți plecat de joi, ajung acum seara, ei dorm. Mâine la prima oră mai am 3 predici, trebuie să plec. Merită? Îți deja 9 predici, o să fie mâine seară, weekendul ăsta, de joi până duminică. Și suntem și noi oameni, nu suntem roboți. Și mergi acasă duminică seara și 3 zile nu-ți revii din durere de cap și medicamente. Că nu-i ce se vede pe YouTube, oameni buni. Și măr de multe ori și spun, Doamne, merită? Și eram în Sibiu și strigă Duhul Sfânt, bărbatule, merită? Am zis, Doamne, dar cum? Cum o să merite? Că copiii mei acasă au alții care să jertfesc, noi tot plecați. Și au zis, bărbatule, dacă vei face lucrarea mea fără compromis, eu mă voi ocupa să-ți rămâne copiii mântuiți. Și am zis, Doamne, merită? Iubiții mei, aș vrea să vină frații să mai cântăm o dată cântarea aceea un pic mai încet. Ce dar măreț e Iisus Salvatorul. Aș vrea la finalul acestei seri de sâmbătă, nu credeam la COVID care a fost că se va mai putea ține piatra vie. Dar uitați că Dumnezeu lucrează. Nu da Dumnezeu har. A fost blocată Irlanda, a fost blocată Belgia luni de zile. Nu ne-am putut strânge. Și a zis Dumnezeu, las că vă strângeți în România. Vă iubesc. Elicomena Breto Felix. Că ați făcut sacrificiu să fiți aici în seara asta, nu v-ați uitat la motorină. Îmi spunea cineva, din Sighișoara am venit, frate Cristi. Doamne, să te binecuvintezi. Dar la finalul acestei predici am o datorie. În timpul cântării, nu ține mai mult, că trebuie să plecăm și noi. Dacă este cineva care încă nu s-a pocăit, nu chem pentru boli în față. Pentru boli vă rugați altă dată. Chem pentru cea mai grea boală care se numește păcat. Dacă este cineva care în seara asta Dumnezeu i-a vorbit și și-a dat seama că nu-i mântuit, nu-i pocăit și vrei să începi o viață nouă, uite aici este un pic de loc. Că unde e dragoste este loc. Unde e pocăință este loc. Sunt aici frați păstori cu autoritate din partea lui Dumnezeu care se vor ruga pentru voi. La 14 ani am ieșit și eu în față. De atunci trăiesc cu Dumnezeu și nu-mi pare rău de nicio zi, pentru că știu că Dumnezeu mi-a făcut mult bine. Haideți să ne ridicăm în picioare. Cântăm piano, cântăm mai încet. Fii atent la versul cântării. Îmi spunea seara o fată după ce am făcut chemare, m-am dus să-mi iau mașina din parcare. O zis, Cristi, vină în casă, zice, mă fă rușine să ies, mă. Hai, roagă-te, zice, pentru mine. Să nu-ți fie rușine. Nu-ți fie rușine. Când vin la cruce, nu mi-e rușine. Dacă este cineva, îl chem aici, ne vom ruga pentru tine. Ne rugăm, cântăm. Mijlocitorii care sunteți, acolo unde sunteți, rugați-vă. Ce dar măreț, ce dar măreț, Iisus Salvator, cel mai scump cadou l-a dat Dumnezeu pentru e tine. tot ce poate Să începi o viață nouă. cerul să-l dea. Să începi o viață cu Dumnezeu. E bucurie. Nu ai nevoie de un tricou nou. Nu ai nevoie de o haină albă. Tu
Tu n-ai nevoie de un telefon nou. Tu ai nevoie de semnal cu cerul. umple inima. Ce dar măreț! Ce dar măreț, Eli prelover cana domena Siria. Salvator, Doamne, rupe lanțuri, Doamne, eliberează de păcat, de imoralitate, de drogă, de minciună. e bucurie și N-ai avut bucurie până în seara asta, n-ai avut pace. Îți trebuie diazepan dragoste și umple să dormi noaptea. Nu, n-ai nevoie de diazepan, n-ai nevoie de Isus. speranța mea. Nu mai ai speranță, există speranță. Nu mai ai nădejde, există nădejde. Legată doar de Viața mea e legată de cer din seara asta. pot să spun Poți să spună cine ce-o vrea. pace. Eu știu că am pace. Tot ce sunt, sunt prin harul Său. Harul Său. Tot ce sunt prin harul Său. Dacă îmi bate inima, e harul Lui. Dacă mai am viață, e harul Lui. Îți dau viața mea, Doamne, astăzi. Îți dau energia mea. Vreau să ard pentru Tine. Nu mai vreau să ard pentru Bergambin, pentru Marlboro, pentru pariuri sportive. Vreau să ard pentru cer, să mă consum pentru Evanghelie. Puterea lui se arată, Doamne, în seara asta puterea Ta e aici. el trăiesc, Tu poți să frângi inima. bucuria mea. Oh, El e păstorul de care ai nevoie. Ce mă El e Iisus. Mai sunt persoane care trebuie să vină. să trec, Mai sunt oameni aici care n-au siguranța mântuirii. Îndrăznește. nu mă Te cheamă Iisus. el Alții sunt la spital. Alții sunt la terapie intensivă. Tu ești aici. Ce har din partea lui Dumnezeu. Eli pregover samena veris. Lucrează, Doamne. Se dă o luptă pentru sufletul tău. Nu lăsa pe diavol să câștige. Lasă-l pe Dumnezeu să câștige. E seara ta. Ai avut părinți care te-au dus la binecuvântare. Ai avut pe cineva care s-a rugat pentru tine. Poate ești prieten al casei Domnului și a spus cineva, vină cu noi că Dumnezeu îți va vorbi. Lasă-l pe Dumnezeu să te frângă. eu nu mă tem, Să nu mai ai teamă de astăzi. destinul meu Dacă ai teamă de moarte, înseamnă că nu ești pregătit pentru veșnicie. că-s iertat, O zis Pavel, nu mă tem de moarte. Eu știu că Dumnezeu mă așteaptă dincolo, cu nuna mea pregătită. Tu ai siguranța asta? cruce pentru mine El a murit pe cruce pentru mine. și-a înviat Mai sunt persoane care trebuie să vină. a treia zi. Mai sunt aici tineri netransformați. Mai sunt aici copii care au nevoie de Isus. Ca eu să El a murit ca tu să ai viață. O prego veligo mena stalavrie. Astăzi trăiesc. Astăzi sunt liber. Pot acum să spun, Doamne, sunt liber de imoralitate, de înșelăciuni. Curățește-mi, Doamne, inima în seara aceasta. Fă-mă sare. cu tot ce am, Doamne, vreau să-ți dau tot ce am. Și mașina, și casa, și buzunarul meu, și pormoneul, și telefonul. a promis Și inima mea de astăzi se bate pentru Tine. ce Vreau să văd și eu cerul, Doamne. de zi Zi de zi să trăiesc cu Tine, Doamne. și iubit Să nu mă mai trezesc cu horoscopul dimineața, cu Antena 3. Să mă trezesc cu Biblia. fața tronului Să nu mai am vise de groază. Că m-am jucat Counter-Strike. mea. Să am vise frumoase cu Tine, cu cerul. Elibre gover samena mea. Cântarea se apropie de final. Dacă mai este cineva la care Dumnezeu i-a vorbit, fă-ți curaj și vină în față. Dumnezeu te cheamă. Într-o zi se va termina alergarea ta. Nu lăsa pocăința pe ziua aceea. Într-o zi va veni smurdul. Într-o zi vei suna un păstor și nu va răspunde nimeni. Nu lăsa pocăința pe ziua aceea. E seara ta. E seara când Dumnezeu ți-a vorbit. Tu trebuie să fii sare. Tu trebuie să fii lumină. Trebuie să rămână ceva după tine. Sunt al tău.
alergare. Toți care au umblat cu Dumnezeu vor spune: Doamne, sunt al Tău. Și Dumnezeu va spune: veniți binecuvântați Tatălui, vă cunosc, sunt al Tău. Elica nome nadoveris. Aș vrea să ne rugăm cu toți. Chiar și în timpul rugăciunii nu-i târziu să vii. Chiar și în timpul rugăciunii nu-i târziu să vii. Dar vreau ca toată biserica să se roage, oameni buni. Vreau să fie o rugăciune puternică. Vreau Duhul Sfânt să mai boteze. Vreau să mai împartă darul. Dar cel mai important, aș vrea să mai mântuiască Dumnezeu oameni. Să scrie Dumnezeu numele lor în cartea vieții. Eli pregover falios imenavelit. Intrăm cu toții rugăciune. Tată Sfânt care ești în cer, Eli prelove caname naviso Rilero de la farlia stalego pentru ziua Rilero felibre l'aria verdi Rileria verdi viața ta, omule, Apre la covera alege ascultarea care duce sus la Golgota. Nu lăsa pentru ziua mâine ai lui Iisus, azi viața ta. Mai este loc la cruce pentru tine, mai este loc la cruce pentru oricine, mai este loc la cruce întreg pământul, mai este loc, mai este loc, mai este loc la cruce pentru tine, mai este loc la cruce pentru oricine, mai este loc pentru întreg pământul, mai este loc, mai este loc, mai este loc la cruce pentru tine, mai este loc la cruce pentru oricine, mai este loc pentru întreg pământul, mai este loc, mai este loc, mai este loc. de la verio cumana veris. Îți mulțumim. Arată binecuvântare. Pregove șaname nagalamus Rilero Te cheamă la voce dulce, Mai sunt persoane care trebuie să vină. Mai sunt. că mai este loc la cruce. Pentru unii va fi ultima chemare. E seara ta. Tine, drag, Mai este loc la cruce. Mai este loc aici în față. o vino a, O vino. o vino a, Spunea fratele Florin, acum, aici, leapă de-ți idolii, începe viața nouă. voce dulce, Nu lăsa pe mâine. Nu lăsa pe mâine. încă mai este loc la Libre loven și amena galadu, silia vreloro, silia vrelia, silia. Mai sunt persoane, au mai venit câteva persoane. Mai sunt care trebuie să vină. Duhul Sfânt e prezent. Se scriu nume în cartea vieții. Se împart haine albe de pe umerașul lui Dumnezeu. Și tu ai nevoie de o haină albă.
Că n-ai siguranța mântuirii. la Hristos. N-ai siguranța zilei de mâine. Ți-e frică gândul de moarte. Că poate N-ai pace, ultima n-ai siguranță. chemare. N-ai dragoste. Lasă-L pe Dumnezeu să schimbe inima. O vino azi, O vino azi. biet păcătos. O vino azi. Oamenilor le este rânduit să moară o singură dată, după care vine judecata. Te cheamă azi o voce dulce. Ar fi putut să te cheme prin accident de mașină. Ar fi putut să te cheme prin incendiu, prin cancer. Te-au chemat printr-un predicator, printr-o cântare. Încă mai este loc la cruce. O vino azi. Libre lover șamina galos. O vino azi. Ai nevoie de Isus. Ai nevoie de cer. O vino O vino azi. O vino azi. te cheamă azi o voce dulce. Îndrăznește. Nu lăsa pe diavol să câștige. Încă mai este Atâția ani Dumnezeu și-a purtat de grijă să ajungi în seara asta aici. Te-a păzit o mână pe care n-ai văzut. A fost mâna lui Dumnezeu. Mâna asta vrea să te ia în brațe. Tu nu ești al diavolului, tu ești creat pentru cer, nu pentru iad. Te cheamă voce dulce. De atâția ani te cheamă. A venit ziua și momentul când să îngenunchezi. Încă mai este loc la cruce. Eu mă voi ruga la final și chiar și în timpul rugăciunii nu-i târziu să vii. Tată Sfânt care ești în ceruri, îți mulțumesc pentru seara aceasta. Îți mulțumesc că aici pe câmpie te-ai coborât, Doamne. Am crezut, Doamne, că suntem sărași lipiți pământului, dar de astăzi suntem sărași lipiți cerului. Șparaga la mena velido Sibrie. Îți mulțumesc că în 2021 Evanghelia mai are putere. Îți mulțumesc pentru cei care au ieșit în față. Te rog să le scrii numele în cartea vieții. Te rog să-i eliberezi de orice păcat, de orice vină. Doamne, sunt în mulțimea aceasta oameni care în timpul rugăciunii au luat decizii noi. Au luat hotărâri noi cu lacrimi în ochi. Te rog, binecuvintează deciziile acestea. Te rog, binecuvintează hotărârile lor. Îți mulțumesc că de astăzi va fi mai multă sare în România. Staparlo velicom hena silie. Îți mulțumesc că de astăzi vor fi mai multe lumini în țara aceasta, în Europa. Nu așteptăm schimbare de la guvern, Doamne. Așteptăm schimbare de la biserică. Ai spus că dacă poporul meu se va ruga, ne rugăm astăzi, Doamne, ne smerim și așteptăm intervenția Ta. Fă-ne o cetate care se vede. Fă-ne o mărturie frumoasă. Când vom pleca din viața asta, oamenii să vorbească despre faptul că am umblat cu Tine, că am trăit cu Tine. Îți mulțumesc că am simțit prezența Ta aici. Vino cu noi la casele noastre. Sunt aici mame care plâng pentru copiii lor. Sunt aici soți care plâng pentru soțiile lor. Sunt aici soții care plâng pentru soții lor că n-au mai deschis Biblia de ani de zile. Doamne, vrem să luminăm în casele noastre, să ne strângem la rugăciune, Doamne, să mai botezi din copiii noștri cu Duhul Sfânt, să-i mai deslipești de iPhone și de iPad și să-i lipești de cer. Fero paradies! Știu că într-o zi vei veni să-ți iei mireasă. Ia și familiile noastre cu Tine. Știu că se luptă diavolul pentru copiii noștri, dar știu că Tu ai murit pentru ei, Doamne. Tu ai drept asupra lor. Adu copiii la mântuire, Doamne. Binecuvintează botezul care va fi mâine aici. Binecuvintează serviciile divine, Doamne. Pe cei care au organizat această întâlnire, Te rog să le răsplătești. Știm câte bătaie de cap, știm câte lupte sunt în spate, dar îți mulțumesc că cerul a biruit în seara aceasta, în seara de ieri și în seara de mâine, Doamne.
vreau pentru toate, toată slava să o primești Tu, toată gloria numai Ție. Staparlie averlie, regobera canati velis. Mai botează cu Duhul Sfânt, Doamne. Mai împarte daruri profetice. Avem nevoie de proroci autentici, Doamne. Avem nevoie de predicatori cu har. Avem nevoie de cântăreți cu lacrimi. Avem nevoie de slujitori pasionați pentru Tine. Îți mulțumesc că vei face o trezire, Doamne, în țara noastră. Fie numele Tău lăudat. Rămâi cu noi, rămâi în noi, de acum și în veci de veci. Amin. Vă invit să mergeți la loc și frații organizatori vor face anunțurile de încheiere, iubiții mei. Dar aș vrea să plecăm cu Dumnezeu acasă. Sarea, ultimul gând, nu-i sare doar în solniță. Sarea nu-i sare doar în biserică. Sarea nu-i sare doar pe raft la Kaufland. Sarea-i sare în orice ciorbă pui, în orice mâncare, în oriunde veți fi, în orice oraș din lumea asta. Să fim sare mai departe, să fim lumină, că e tare mult întuneric, și să fim o cetate. Și Dumnezeu să ne binecuvinteze. Amin. Mulțumim frumos, vă rog să reocupați locurile. O seară de excepție, o seară frumoasă și binecuvântată, datorită faptului că Dumnezeu ne-a dăruit har și cu ocazia aceasta. Înainte să eliberăm cortul acesta, aș vrea să vă anunț că mâine dimineață, în locul acesta se va oficia un botez nou-testamental, după care se va servi și cina Domnului. Cei care sunteți interesați pentru botez în mod deosebit, vă rog frumos, la sfârșit, să luați legătura cu frații organizatori, pentru ca astfel și ei să poată să pună la punct toate detaliile, așa încât mâine dimineață să fie un program frumos și binecuvântat, cu rânduială. Sigur, vă așteptăm și mâine seară, când frații din Toflea vor fi împreună cu noi pentru momentul de închinare și fratele păstor Adi Mocan va fi în locul acesta să predice Evanghelia. Până atunci ne rugăm ca Dumnezeu să dea izbândă și mâine seară și Dumnezeu să aducă cu bine slujitorii programați pentru mâine seară. Acum, cu harul și cu pacea lui Dumnezeu, adunarea este liberă, o noapte binecuvântată tuturor și să spunem din toată inima, binecuvântat să fie Domnul! Mulțumim fraților slujitori, fraților din Băcești, mulțumesc fraților păstori, fratelui Florin Ilioni de la Gloria Bujac, fratelui Cristi Boariu. Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți. Aici, în partea dreaptă, veți găsi și CD-uri cu frații noștri din Băcești. Dumnezeu să vă binecuvinteze! Merge la mașină. Mama nie.
Victor, geçsin.